film de final, că se face târziu, nu când ca domnul Brenciu 4 ore, să știți. Mi-aș dori astă seara să închei cu una dintre piesele mele preferate ca mesaj. E vorba despre diversitate și cât de frumos este că suntem cu toții diferiți. Și ca să mă ajute, am vrut să invit niște voci noi, niște voci tinere, niște voci care reprezintă viitorul și să vă spun că orice am face, noi ar trebui să nu le tăiem aripile celor mici. În aplauzele voastre, corul Andante.